Mă gândesc cu drag la perioada studenției și la anii pe care i-am petrecut în cadrul facultății de business. Am fost acceptată la programul de licență în urma unui concurs de eseuri pe care l-am câștigat, descriind în viziunea mea profilul unui lider. Poate nu întâmplător, în timpul facultății, cursul meu preferat a fost cel de leadership, unde am explorat mai în detaliu acest subiect și cred că am pus bazele carierei mele actuale. După alte experiențe de învățare, acum lucrez de aproape 5 ani într-un mediu internațional în Danemarca, în dezvoltarea liderilor și schimbare culturală. Cred că o universitate este doar o clădire dacă nu construiești o comunitate în jurul ei. Mi-a plăcut foarte mult comunitatea facultății de business pentru că am întâlnit întotdeauna deschidere și susținere din partea profesorilor cât și a colegilor mei. De la discuțiile libere din cadrul seminarilor, la cooperări internaționale și jocuri de basket împreună, toate acestea m-au format profesional, dar și foarte mult personal. Astfel, cred eu, sunt o persoană echilibrată, pregătită să întâmpine situațiile complexe ale contextului actual. Mulțumesc!